Bună fetelor, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi am să vă arăt un clip cu câteva cumpărături și am să încep din partea aceasta. Am cumpărat o cutie din aceasta cu iaurturi. Am mai cumpărat câteva cutii cu ciuperci. Cred că sunt 5. Câteva cutii cu fasole. Am mai cumpărat o cutie de fasole cu costița afumată. Nu știu cum e. Ceva napolitane, 2 cutii cu smântână din aceasta Pilos, este din aceasta mai mijlocie, câteva deserturi din acestea, ceva budincă, 2 cutii cu carne de pui, o cutie cu cărnat de vită și oaie. Aici avem ceva înghețată de mai multe feluri și la cornet și ceva căpșuni și cu cacao. Așa arată. Din aceasta n-am mâncat. Brânzică făgăraș, 2 cutii, câteva banane, kiwi, usturoi, roșii, un lapte bătut, o șampanie din aceasta pentru copii, ceva struguri, mere și aici văd că a luat soțul și o pizza din aceasta vegană. Revin. Ok, am revenit. Mai am aici aproximativ 3 kg de piersici. Noi mai facem și compot. De aceea am luat așa de multe. Am mai găsit în sacoșă o pungă cu înghețată. Din aceasta tot așa pe băț, la cornet, de mai multe feluri. Am mai găsit în sacoșă încă un lapte bătut, morcov, Kinder Bueno, văd că este cu cocos, acesta arată foarte bine, bănuiesc că e mai nou, și Kinder Pinguin pentru fetiță, 2 conserve, una este cu chifteluțe marinate în sos tomat și una este cu tocăniță de pui. A luat soțul, era curios. Așa, pate bucești de pui, 3 bucăți, un salam italian, un salam Victoria și un parizer din acesta mai mic. Aici am 2 pungi cu miez, câteva sticle bere, 2 bidoane cu Pepsi Twist Lemon și 2 bidoane de apă, 2 pungi cu zahăr alb, din ăsta, zahăr, și un bax făină, nu știu de care e, este de la Boromir. Și cam acestea au fost cumpărăturile fetelor. Vă pup și vă urez o zi frumoasă!